întâlnirea pe care o am eu cu poliția într-o ședință. Deci nu era o invitație ca să fac diferența. Nu. Te rog frumos, Deci era o informație vis-a-vis de programul meu, Doamne ferește. Nu, noi am crezut că este o invitație. Așa nu putem mai tot să înțelegem greșit. Ce am înțeles înseamnă că e o problemă de-a noastră, motiv pentru care... E o problemă, că nu e prima problemă. Deci pe mine eu am mai primit direcții de-astea, am mai trimis nu știu unde și ca să-mi spui, când am avut nevoie de un sincron cu o anumită stradă, mi s-a spus, mergi la... Da, Mădălina Crăciun mi-a spus, băi, eu nu sunt cu asta, că e vorba de altceva. Și bun, atunci te-am sunat și mi-ai spus să merg la... să mă duc la Madame Bozianu. Nu. Deci nu, hai să nu mințim. Și pe urmă îmi spui că Madame nu te mai zice la Madame Bozianu că este... Deci ori îți faci treaba ori nu. Atunci când e vorba de o invitație, să scrie invitație pe ea și când e doar o informare... Și încă o dată, în numele biroului meu de presă îmi cer eu scuze. Noi nu am făcut altceva și de fapt asta a fost intenția mea de la început. Dacă m-aș putea o secundă, aceea de a discuta cu poliția comunitară într-o ședință și am dat-o ca program, nu ca altceva, probabil că lucrurile s-au interpretat greșit, este motiv pentru care ne cerem scuze. Bun, ok. Ce s-a întâmplat? I-ați luat la pumn? Dispare directorul? Nu, n-are nicio legătură. A fost o discuție pe care am preferat să o am pe fiecare etapă între partea care efectiv stă în stradă și partea de conducere. Am vrut să ascult opiniile mai întâi a celor care, să spun, beneficiază, între ghilimele, de dispozițiile pe care le dă conducerea Poliției Comunitare, după care am purtat această discuție împreună și vis-a-vis de modalitățile de lucru pe care ar trebui să le găsim. Ce nu v-a convenit? Nu-mi convine, în general, ceea ce se întâmplă cu Poliția Comunitară și atunci, adică reacția care este, pentru că am spus reacția asta mea și de la oameni și oamenii sunt destul de nemulțumiți de ceea ce se întâmplă vis-a-vis de această instituție. Evident că este o perioadă destul de grea și va veni o perioadă foarte grea, pentru că o parte din oameni nu mai au joburi, asta înseamnă șomaj mai mare, asta înseamnă consum de alcool mai mare, asta înseamnă infracționalitate mai mare și lucrul ăsta nu face altceva decât să creeze o stare de insecuritate în Ploiești. Ori eu, în afară de Poliția Comunitară care este în directa mea dispoziție, nu am alte variante de lucru, cunoscând faptul că există anumite probleme la Ministerul de Interne. Concret, ce nu fac polițiștii comunitari? Păi, din punctul meu de vedere, atâta vreme cât s-a mărit numărul de spargeri, atâta vreme cât s-a mărit numărul de tâlhării, cel puțin așa am fost informat, atâta vreme cât totuși diversi comercianți ambulanți există pe stradă fără să fie în legalitate, înseamnă că nu-și fac corespunzător datorii. Nu sunt singuri. Oamenii, rapoartele poliției, sunt mai multe variante. Există și poliție, numai poliție comunitară. Încă o dată, vreau să mă delimitez foarte clar. Nu este în subordinea mea, am încercat să avem un anumit dialog pe care îl avem într-o anumită măsură. Nu blamez în niciun fel ceea ce face poliția, dar mi-e foarte clar că singurul instrument care mi este la îndemână în directa mea subordinare este Poliția Comunitară pe care trebuie să o fac să se miște cât se poate de bine. Ce așteaptă pe Carmen Gheorghe? Absolut nimic nu așteaptă. Este o ședință de lucru cu toată lumea în care am vrut să știu, să văd care este situația, care sunt propunerile. Ei au rămas în ședință, le-am sugerat în continuare lucrul ăsta, urmând să-mi prezinte niște concluzii pentru a îmbunătăți activitatea. Da, ei au propus și o anumită schimbare de tura a doua, deci de șef de grupă, care să facă din 3 în 3 luni. Rămâne de văzut în ce măsură lucrul ăsta se poate, atât din punct de vedere legal, cât și din punct de vedere al responsabilității, pentru că șeful de tură este cel care schimbă, predă armamentul, ia armamentul. Deci lucrurile nu sunt chiar așa de simple, dar oricum concluziile pot fi prezentate mâine, nu vor fi prezentate mâine într-un raport și probabil că undeva luni o să pot să pun la dispoziția. Au fost explicații pentru faptul că majoritatea prezenți în stradă, polițiștii comunitari? Nu cred că există o modalitate. Sunt legate de motive salariale? Nu, n-au nicio legătură. Eu vă fac cunoscut că sunt cam singurii prezenți în stradă, polițiștii comunitari. Și atunci, care e nemulțumirea? Deci a stat 2 ore acolo și v-am rugat să ne spunem care sunt punctual problemele care vă nemulțumesc. Problemele care mă nemulțumesc sunt cele legate de creșterea infracționalității. Sunt numai ei vinovați? Nu sunt numai ei vinovați, dar nu se datorează mediului social, dar trebuie împiedicat. Nu sunt prea puțini ca să facă tot ce ar trebui? Să facă prevenție pentru... De acord cu dumneavoastră, pe de altă parte există o anumită ordonanță care ne împiedică să mai facem angajări. Și atunci trebuie să devenim mult mai eficienți în activitatea noastră. Asta este propunerea. Pe de altă parte există și anumite tensiuni care sunt la nivelul
serviciilor care trebuie lămurite, pentru că omul în momentul în care iese pe stradă și spune, discută problemele lui de la serviciu, nu mai e atent la ceea ce se întâmplă în jurul lui. Și atunci, odată lămurite aceste probleme, automat atenția va fi concentrată în direcția dorită. Ați luat în discuție și schimbarea directorului Nu. Poliției Comunitare? Nu. Și atunci de ce Dar n-am o putut? discuție cu poliția veți avea? La urmă? Poliție. Am această discuție cu poliția, vreau să vă spun că în nenumărate rânduri telefonic am discutat pe această temă. Problema este că la un moment dat, că lucrurile merg în aceeași direcție, Pentru nu că prea până la mult. urmă de infracționalitate se ocupă poliția. Da, dar ea Da, poate iar să fie cartier- constatată inclusiv de poliția comunitară. Prevenția se poate face, prevenirea se poate face de poliția comunitară. Avem un protocol în care răspundem de anumite zone. Nu vă supărați, niciodată nu o să reușesc să explic oamenilor din vest, da, că de fapt se întâmplă niște lucruri acolo, că de fapt niște Cartierul de vest este în al poliției.